Bine ați venit la un nou rezumat al serialului Mă numesc Zuleiha, episodul 130, sezonul 4. Kerem Ali, împreună cu cele 10 milioane de dolari, este adus la conac. Bineînțeles că Zuleiha și Fikret o văd ca pe o înscenare din partea lui Hakan, doar pentru a intra din nou în grațiile Zuleihei. Fikret este invitat de procurorul Ciucurovei să ia parte din umbră la interogarea falsului frate al lui Mușgan. Acesta ascultă și află tot adevărul atât despre înscenarea care a avut loc, cât și despre faptul că Hakan Gumușoglu nu a făcut altceva decât să dejoace planul murdar al infractorului venit din America. Rămâne totuși un mister legat de găsirea documentelor cu privire la infractori, într-un timp atât de scurt. Fikret își dă din nou seama că Hakan trebuie să fie un angajat al guvernului, ca să poată procura acte și informații într-un timp atât de scurt. Hakan are o întâlnire cu Zuleiha, încercând să o convingă că el nu este un infractor periculos așa cum crede ea și nici n-a vrut să intre în mod abuziv în viața ei. El mai spune că a venit într-adevăr să se răzbune pe Demir, dar pe problema financiară, însă între timp s-a îndrăgostit de ea. Însă aceasta nu vrea să asculte absolut nimic, nu o interesează dragostea lui, ci vede doar faptul că a venit să se răzbune, susținând că el l-a omorât pe Demir. Orice argument pe care încearcă Hakan să-l aducă este privit de ea ca o nouă minciună. Au trecut deja ore bune de când Gafur a plecat cu bijuteriile în oraș pentru a aduce în schimb banii necesari răscumpărării conacului. Zuleiha împreună cu cei de la conac se alertează și merg pe urmele lui. Acesta este găsit în portbagajul unei mașini, legat împreună cu însoțitorul lui. Gafur este atât de speriat încât se află într-un atac de panică grozav. El nu-și poate reveni din această spaimă ca să poată povesti ce s-a întâmplat de fapt, însă seara se laudă colegilor de la conac ca și cum ar fi un mare erou care n-avea cum să lupte cu 35 de inși. În casa lui Ciolac Aga sunt admirate bijuteriile Zuleihei, bătrânul spunându-i lui Betul că doamna Ciucurovei are gusturi foarte bune. Betul spune că acestea sunt de fapt gusturile lui Demir, nu ale ei, pentru că ea este doar o străină croitoreasă. Cei doi care au pus la cale atacul asupra lui Gafur pentru a lua bijuteriile sunt convinși că în scurt timp vor putea să ia conacul Yaman. Mătușa lui Rashid, când vede că se înserează, iar Zuleiha încă nu a venit cu o soluție pentru răscumpărarea conacului, își ia tălpășița, dorind să prindă ultimul autobuz și să plece spre marea bucurie a lui Fadik. Toți cei care locuiesc în domeniul conacului Yaman sunt duși de Zuleiha să doarmă la un hotel de lux, unde Betul îi așteaptă cu presa pentru ca apoi să-i facă de râs în fața oamenilor din Ciucurova. Atât Zuleiha cât și angajații conacului sunt foarte degajați și se simt ca la o sărbătoare de familie. Doar lui Fadik îi este stricată seara, deoarece se întoarce mătușa lui Rashid, care aude în stația de autobuz că Yamani, împreună cu toți muncitorii de la conac, se află la un hotel de lux, unde nu poate fi decât distracție. În acest timp Fikret are o întâlnire cu Hakan. Hakan îi spune că nu ar trebui să-l bănuiască de răpirea copilului. Dar Fikret este lămurit acum că Hakan este curat în această problemă. Îi mulțumește pentru că i-a salvat fiul, dar în același timp îl sfătuiește să nu-și mai piardă timpul cu Zuleiha, deoarece aceasta nu-l va reprimi niciodată. La conacul mic Betul se întâlnește din nou nascuns cu Abdulkadir, neștiind ce are să urmeze peste puțin timp. Abdulkadir luptă pentru dragostea lui Betul, însă aceasta le vrea pe amândouă și dragoste, dar mai presus decât atât vrea averea lui Ciolac Aga și putere. Șacalul Abdulkadir îi promite acesteia că după ce vor lua puterea Ciucurovei, îl va izgoni pe Hakan Gumușoglu din Ciucurova. În aceeași seară bătrânul Ciolac vine să arunce o privire la conacul care se află gol și cu sigiliul pus pe ușă. Vaap îl invită pe Ciolac să intre înăuntru să vadă ce modificări ar putea aduce conacului, aceasta poate și din dorința de a găsi ceva obiecte de ale Zuleihei. Ciolac își trimite însoțitorii acasă, iar el se duce în vizită la conacul mic, intuind că Betul s-ar putea să fie acolo. Abdulkadir se ascunde, iar Betul îl primește înăuntru pe Ciolac, oferindu-i ceai sau cafea. Acesta îi spune că n-are nevoie de ceai sau cafea, ci are nevoie doar de ea. Astfel că trage de aceasta să o ducă în camera ei pentru a face dragoste cu ea. Aceasta se opune cât poate de mult sub privirile ucigătoare ale lui Abdulkadir, care nu se poate stăpâni stând cu pistolul îndreptat spre Hasmet Ciolac. Ajunge Shermin acasă, punând în sfârșit capăt acestei scene, care se putea sfârși din nou cu o crimă.
În sfârșit Zuleiha intră din nou în posesia conacului. Ciolac Aga primește cu furie această veste și înapoiază printr-un trimis bijuteriile Zuleihei, ca și cum el a fost un recuperator al acestora, nu cel care le-a furat, pentru a o împiedica pe Zuleiha să facă rost de bani. Zuleiha o invită pe Betul la o discuție. Aceasta din urmă se arată foarte surprinsă, neștiind care este scopul. Spre surprinderea ei, Zuleiha pare a avea gânduri de pace și de încheiere a conflictului dintre ele. Dar dorința de înavuțire și răutatea inimii lui Betul o face să se arate superioară Zuleihei, spunându-i că a luat-o frica din cauza mișcărilor ei inteligente. Zuleiha o întreabă dacă nu îi pare rău pentru tot ce a făcut. Aceasta afirmă că nu, deoarece ea a încercat să-și ia ceea ce îi aparține, întrucât este Betul Arcan, iar ea nu este decât o străină care l-a înșelat pe Demir, ca să o ia de soție pentru avere. Ea începe să se dea mare în fața lui Zuleiha cu toate acțiunile rele pe care le-a făcut împotriva ei, dorind să-i demonstreze cât de proastă este ea pe lângă mintea ei de geniu. Zuleiha, înainte să plece, îi spune că din moment ce nu are niciun regret pentru ceea ce a făcut, va continua să o cheme în instanță. Ciolac Hasmet îl întâlnește pe Hakan în oraș și îl amenință, spunându-i că este primul pe lista lui pentru distrugere, apoi urmează Fikret și în urmă doamna Ciucurovei. Dar lui îi spune că mai are o șansă față de Fikret și Zuleiha, aceea de a-și împacheta lucrurile și de a pleca. Hakan îi dă o lecție costisitoare bătrânului, capturându-i un autobuz și dându-i foc. Pe străzile Ciucurovei se poartă anunțul că în dupămasa acelei zile, la cinematograf va rula un film în premieră, care va putea fi vizionat gratis, prin îngrijirea doamnei Zuleiha. Bârfitoarele Ciucurovei, printre care se află și Betul, aud acest anunț și se hotărăsc să meargă toate la cinema, nu doar să vadă filmul, ci să vadă și imaginea șifonată a Zuleihei, care a avut sechestrul pus pe conac. Deodată se sting luminile și începe să ruleze filmul, numai că publicul, în loc să vadă filmul așteptat, văd înregistrarea discuției pe care a avut-o Betul cu Zuleiha, în care recunoaște toate infracțiunile pe care le-a făcut. Acestea sunt distruse și de-abia pot ieși din cinematograf de supărare și rușine. Hasmet Ciolac, fiind provocat de către Șermin, care îi spune că ar trebui să se comporte ca marele Ciolac, nu ca un fricos, și să o protejeze pe Betul, se duce cu oamenii lui la conac și încep să tragă cu armele în toate geamurile, băgând spaima în copii. Tocmai apare Fikret, care îi aplică o bătaie bătrânului, oprindu-se cu greu să nu-i tragă un glonț în cap. Zuleiha primește o telegramă și pleacă la marele spital din Ankara. Vom vedea despre ce este vorba în episodul următor. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând!